Salutare drăguților și bine ați venit la o nouă citire. Ia câte mă sunt aici alături de voi, facem o citire într-o singură variantă și după cum bine ați văzut în titlu, vom vorbi despre străinul din sufletul și din mintea ta. Adică acea persoană cu care tu ai fost cândva într-o relație și ai acolo un oarecare rest, cum să spun, emoțional în legătură cu această persoană, încă mai te gândești din când în când la acest om. Asta nu înseamnă că ai un sentiment de, nu știu, ranchiună sau supărare, dar este ceva acolo, este ceva, un rest. Hai să vedem ce mai face străinul sau străina din sufletul și din mintea ta. Bun, și am ales aici pentru tine Ghost Tarot, bineînțeles. Cu aceste cărticele vom clarifica, iar aici ne vom uita puțin cu aceste oracole la urmă. Vedem ce mesaje ar putea să-ți transmită așa din sufletel. Ce mai face? Ce mai face el? Ce mai face ea? Cum mai este? Cum îi este acum, fără tine? Departe de tine sau, fără tine? Cum îi este? E bine? Nu e bine? Care este energia acestei persoane acum în prezent și dacă se mai gândește la tine, dacă mai te poartă prin gânduri așa cum tu o faci. Da, te poartă, da, iacă-te, am vorbit despre treaba asta și amândoi de cupe aici. Da, e reciprocă treaba, e mutuală. Felul în care tu gândești această persoană este exact felul în care această persoană te gândește pe tine. Bun, am înțeles. Și avem aici un 7 de cupe, am văzut, au aplicat mai multe cărți, ia câte am tulburat, cred că un pic. Asta înseamnă că persoana asta de care tu întrebi nu prea mai știe mare lucru despre tine. Exact cum probabil nici tu nu mai știi mare lucru despre această ființă. Ok. Cum este acum, în prezent? Cum îi este fără tine? Și punem așa două cărți. Ce are prin minte, ce are în suflet în acest moment, nu neapărat în legătură cu tine. Deci prima parte, vorbim așa de ce se întâmplă acum în viața acestui om, da? Ce planuri de viitor are? Ne uităm așa un pic. Și încotro merge. Iar aici punem și o carte a trecutului, să vedem ce regrete are, da? Legate de trecut, poate de voi doi sau poate în general. Deci spionăm puțin persoana, să vedem ce se întâmplă. Ce face pe aici? 7 de spade întors și asul de cupe. Se pare că a intrat într-o nouă relație. Se pare că persoana asta a intrat într-o nouă relație și încearcă să o păstreze cât se poate de curată cu 7 de spade întors. Asta înseamnă că încearcă să rămână acolo, în acea relație, în acea conexiune. Asul de cupe însemnând o nouă conexiune. Poate fi și un copil aici, în asul de cupe, bineînțeles. Dar de obicei vorbește despre o nouă iubire, despre un nou început. Deci, probabil că a intrat într-o nouă relație sau are de gând să intre într-o nouă relație în care să nu existe ascunzișuri, planuri ascunse, agendă ascunsă sau cum Dumnezeu se mai numește. Bun. Ce are în minte? Și am aici un 2 de bâte. Deocamdată mai așteaptă pentru că în mintea sa, în acest moment, se pare că are loc așa o oarecare trezire. Ori este undeva la distanță, ori nu poate face nimic în acest moment. E așa într-o așteptare, într-o trezire pur și simplu. Parcă învie dintr-un mormânt, parcă se trezește, parcă este chemat sau chemată la viață această persoană, să trăiască, să simtă. A fost într-o amorțeală pentru mult timp. Ce înseamnă lucrul ăsta? Nu știu. Dar știu că persoana asta e așa că atunci când te trezești din pat dimineața și parcă îți vine să mai stai un pic, ești treaz, dar tot ai mai amâna un pic momentul trezirii, știi? Cam așa este. Stă și se uită și se gândește, își face planuri legate de viitor. Ok, ce are prin suflet? Păi în suflet avem așa, avem îndrăgostiții și Marea Preoteasă în secret iubește pe cineva. Are o dragoste, o iubire aici, secretă, ascunsă, în suflet, o ține în suflet pentru totdeauna, dar este ascunsă, este acolo parcă pusă sub lacă, sub cheie, da?
un moment special pe care l-a avut, îmi vine să spun cu tine, dar nu e 100%, da? Nu este pentru toată lumea. Dar dacă tu știi că conexiunea dintre voi doi a fost specială, a fost aici o iubire aproape imposibilă, a fost ceva, la tipul ăsta de relații m-am gândit atunci când am deschis cărțile, la tipul de relații care nu au fost posibile. Adică nu la genul acela de relație în care v-ați certat, v-ați dat în cap unul altuia și v-ați despărțit așa într-o atmosferă foarte neprietenoasă. Nu, nu. Genul acela unde au rămas regrete, unde au rămas păreri de rău că n-ați putut fi împreună. Pentru că asta văd aici, că omul ăsta păstrează pe cineva în sufletul lui, în secret, în ascuns, dar păstrează. Bun, în trecut, ce se întâmplă aici? Un rege de cupe întors și-a jurat că nu mai iubește, că nu mai vrea să iubească, că nu mai vrea pe nimeni și 5 de bâte, prea mult haos, prea multă competiție, prea multă nebunie aici, prea multă frustrare, prea multă, cum să spun, 5 de bâte înseamnă mai mult frustrare, văd în situația asta, mai mult cumva lipsa iubirii, lipsa empatiei, și cu regele ăsta de cupe întors aici și-a jurat cumva că nu va mai iubi. Da. Asta a făcut în trecut. Ok. Ce are de gând? Și am aici un 10 de spade întors și un 2 de spade întors. Asta înseamnă că 10 de spade întors și cu 7 de spade întors. Foarte interesante cărțile cum au venit. Vrea să deblocheze ceva. Deblochează aici chakra inimii, clar, o deblochează, merge către adevăr. Asta își dorește, adevăr, își dorește claritate asupra situațiilor în general, își dorește în preajma sa doar oameni de calitate, oameni care nu l-ar putea trăda niciodată sau nu ar putea o trăda niciodată. Parcă urăște trădările, urăște lucrurile de genul ăsta, urăște încheierile bruște, rupturile astea le urăște și încearcă să le evite. Iar aici, 3 de cupe întors, viitorul său, renunță la petreceri, renunță la o viață haotică, hai să zic așa, nu la petreceri neapărat, la o viață haotică. Adică cumva vrea să fie totul într-o armonie perfectă. Foarte interesant, nici m-am uitat când am amestecat cărțile și iarăși am 2 de cupe la capătul cărților, ia câtă. Iarăși 2 de cupe, o iubire pură, o iubire specială, este ceva aici, un ideal. Nu știu pe cine a idealizat omul ăsta. V-am spus, poate fi vorba de voi sau nu. Dar dacă tu știi că conexiunea ta cu această persoană a fost wow, da, a fost foarte specială, doar că s-au întâmplat anumite evenimente, anumite lucruri și nu s-a putut întâmpla nimic între voi, nu a putut fi consumată această dragoste, atunci probabil că tu ești aici. Da, în sufletul acestui om vrea ceva corect, vrea ceva drept, din câte văd. Am cărți întoarse, am cărți și în poziție normală. Ideea este că am cărți întoarse care, într-adevăr, transmit un mesaj foarte interesant, cum ar fi 7 de spade întors. Adică omul ăsta vrea să fie în echilibru. Dacă până acum a mințit, dacă până acum a fost genul de om care a înșelat, care a făcut destul de multe rele, vrea să se îndrepte. Omul ăsta chiar își dorește să se îndrepte, renunță aici, văd, la o viață haotică, da, și vrea să se îndrepte. Bun, hai să văd în legătură cu tine. Să vedem în legătură cu tine care este treaba. În legătură cu tine, draga mea, sau domnul ce ascultă. Aici probabil că voi și clarifica ceva cărți dacă este necesar. În legătură cu tine. Ce-l faci tu să simtă acum? Sau când e în preajma ta, sau când se gândește la tine, acum depinde, dacă e în preajma ta, locuiește undeva aproape de tine și vă vedeți din când în când, ce-l faci să simtă atunci când trece pe lângă tine. Da? Cum se gândește la tine, dacă se mai gândește la tine, ce are în suflet pentru tine, dacă mai are ceva, dacă te-a iubit vreodată, probabil că ai și întrebarea asta pe în agenda acolo, o ai, da? Și întrebarea întrebărilor, dacă vreodată va mai fi ceva între voi doi. Iar la capătul cărților am aici
undita mai împăratul, omul acela special pentru tine, omul, divinul masculin. Dar am și un rege de spade, o oarecare răceală, un blocaj aici, chiar dacă este o persoană puternică, totuși parcă nu poate face nimic. De ce? Pentru că este împiedicată aici de o regină de monede, singură, o femeie mai în vârstă, mai bătrână sau persoană foarte importantă din viața lui. Da. Bun. Sau din viața ei, că poate e femeie cea de care tu întrebi. Ce-l faci sau ce faci să simtă, ce fain, lumea. Aici poate fi o distanță. Dacă voi doi sunteți la distanță, unul de celălalt, categoric cu 10 de bâte lângă, îi se pare foarte, foarte greu să ajungă la tine. Deci cam ăsta este sentimentul pe care îl are, de greutate. Greutate să ajungă la tine. Ești undeva departe, ești într-o zonă necunoscută de el sau de ea, ești într-o zonă în care i-ar fi extrem de greu să pătrundă. Acum, dacă nu e vorba de nicio distanță, ce face această persoană să simtă este o apăsare sufletească atunci când este în preajma ta. Tocmai datorită faptului că lucrurile între voi doi s-au încheiat și nu. Ok. Ce gândește? Am treiul ăsta de cupe în picioare și regele de cupe. Ce să gândească? Gândește că ori de câte ori este în preajma ta, simte nevoia să se întoarcă în trecut. Simte bucurie, simte nevoia de reuniune. Sau se gândește că, într-o bună zi, poate veți sta la o cafea, pentru că treiul de cupe înseamnă și asta. Este momentul acela de regăsire, momentul în care nu v-ați văzut după nu știu câți ani, vă întâlniți, beți o cafea împreună, stați la o bârfă, la o poveste, la una alta, da? Ar vrea să-ți dezvăluie ceva, ar vrea să spună ceva ce are pe suflet, pentru că ceva are pe suflet. Dar parcă atunci când se gândește la tine, se gândește la perioada aceea în care exista foarte multă neseriozitate în viața acestei persoane. Făcea parte, poate, dintr-un anturaj mai puțin plăcut. Sau avea, nu știu, un grup de prieteni mai ciudați. Sau îi plăcea să petreacă. Sau, nu știu, făcea ceva mai nechibzuit, mai neserios. Ok, hai să văd în suflet ce are pentru tine 7 de spade și asul de cupe. Foarte interesant aici, pentru că în suflet, când se gândește la tine, da, are asul ăsta de cupe, asta înseamnă că a fost iubire, probabil, între voi doi și din partea acestei persoane cu asul de cupe. Dar ce mai văd aici cu 7 de spade? Te-a părăsit, parcă se simte vinovat sau vinovată pentru că te-a lăsat pentru altcineva, pentru o nouă dragoste, sau e cartea dezertorului aici. Deci când se gândește la tine, se gândește că unul dintre voi doi a dezertat, a fugit, nu a fost în stare să lupte, nu a avut curaj. E o lipsă a curajului. Multe cupe, totuși, dacă te-ai iubit vreodată și am aici roata norocului și arcana 13. Wow! Da, tu i-ai dat lumea peste cap la un moment dat cu roata norocului. Poate că ai fost parte pe destinul său, l-ai influențat cumva, i-ai pus o amprentă acolo puternică, ai schimbat această persoană. Persoana asta consideră că datorită ție s-a schimbat, s-a transformat. În ce? Nici el nu mai știe sau nici ea nu mai știe. Dar are undita mai nodul aici în gât. Transformarea asta, schimbarea asta a fost bruscă, puternică, l-ai făcut să-și vadă cele mai întunecate colțuri ale sufletului lângă tine sau datorită ție sau cu tine a trecut prin cea mai întunecată, să zic așa, zi din viața sa. A fost aici la un pas de, nu știu, de ceva destul de urât. Destul de urât. O să clarificăm, să vedem. Iar aici, în viitor, dacă veți mai fi vreodată împreună, am un 8 de bâte. Și am spânzuratul întors. La un moment dat, universul o să vă găsească sau găsește o oportunitate, o cale, cumva să vă pună față în față. Pentru că este posibil ca voi doi să mai comunicați. Spânzuratul a venit cumva întors. Asta înseamnă că totul se va debloca la un moment dat. Da.
ceva se deblochează aici. Din punct de vedere energetic se deblochează ceva între voi și puteți să acționați. Am rândunele în jurul tău, în jurul lui. Asta înseamnă că va exista comunicare, da? Înseamnă că unul dintre voi o să migreze, o să plece, o să se întoarcă, nu știu, e un drum aici. Dar există o deblocare, aia e clar. Există o deblocare, un mesaj, ceva vine. Bun. Vreau să le clarific, ia să vedem. Să pun aici. Ok, de ce simte atât de multă greutate totuși pe suflet când e în preajma ta sau când se gândește la tine? De ce îl faci să simtă treaba asta? Sau de ce o faci să simtă treaba asta? Și am așa 5 de monede. Nu, scuză-mă, e 8 de monede, nu 5 de monede. Uite, am zis 5 de monede, vezi. Probabil că și asta este un mesaj, pentru că la un moment dat s-a simțit abandonat. Am un 8 de monede aici și cartea Cavalerului de monede. Monede peste monede, independență. 8 cu moneda de aici, 9 monede, independență. Ești singură, poate că își dorește să fie singură sau poate că se simte singur, abandonat, fără tine, parcă e așa ca un lup singuratic. Ați făcut parte din aceeași haită, îmi vine să spun, că aici e o haită de lupi, da? Și unul a plecat, a dezertat, a plecat, n-a avut curaj. Familia, din aceeași familie, din același grup, sentimentul acela de apartenență, te-a pierdut, s-a terminat, știi? Și e un sentiment de greutate sufletească tocmai pentru că nu mai faci parte din toată treaba asta. În unele cazuri lucrați împreună încă, te vede din când în când, sau pur și simplu se afundă în muncă pentru a scăpa cumva de greutatea asta sufletească. Multă muncă văd aici, cu 10 de bâte și cu 8 de bâte. Ori este un om foarte muncitor, un om care muncește mult de tot, ori undeva departe de casă, ori este extrem de greu să fie departe de tine, știi? Extrem de greu, e ca o muncă asiduă, ca și cum mai trimite un om să lucreze în mină. Cam așa simte. Ok, cum se gândește la tine? În alte cazuri, dacă sunteți doar la distanță, că e posibil aici să fie și persoane care nu sunt tocmai separați, sunt doar la distanță. Și atunci, dacă e așa, să știi că se teme un pic. Să știi că se teme un pic, ca nu cumva tu să te simți bine, să te distrezi, să fie foarte bine, da? Și el să muncească aici ca de-i sar capacele. Ok, ia să vedem cum se mai gândește la tine. 7 de spade, vezi, și în suflet și în minte. Minciuni, 7 de spade. De ce minciuni? L-ai mințit, l-ai păcălit, ai dezertat, ai fugit, ce ai făcut? Nu știu, simte minciună, simte că tu nu că l-ai trădat neapărat, ci că mai mult l-ai mințit, știi? E așa un fel de mai păcălit, ai încercat să mă păcălești, de fapt ți-ai văzut propriul interes. Cam așa simte. Eu acum vă spun ce văd. Na, am 7 de spade și de acolo și unul e în suflet, unul e în minte. Ce să zic? Dacă asta se vede aici. Tot este teamă, știi? Tot se gândește ca și cum ceva nu-i corect sau n-a fost corect, știi? În suflet. Ce are în suflet? Ok. Temperanța. Încearcă să se liniștească, încearcă să se conecteze așa cumva cu sinele său interior și să spună lasă-mă că totul este bine, va fi bine, e doar un gând. Da, se liniștește, singur sau singură se liniștește. Dacă te-ai iubit vreodată, dacă te-ai iubit în trecut, și am asul de spade și 6 de monede. Da, aici mi-apare un fel de da, dar a vrut să fie o persoană corectă. Tot ce ți-a cerut este să fii o persoană corectă, asul de spade. A avut încredere în tine. A avut încredere, 6 de monede înseamnă reciprocitate, înseamnă generozitate. Persoana asta consideră că ți-ar fi dat totul dacă tu ai fi fost corect sau corectă. Ceva nu a fost corect aici. Sau, în alte cazuri, dacă tu știi că nu ai greșit cu absolut nimic și ai fost, dar acum trebuie deci cumva să recunoști, nu să
Nu știu cum să zic, adică dacă tu știi că ai greșit cu ceva, e clar că de aceea. Dar dacă știi că nu ai greșit cu absolut nimic, da, atunci e posibil aici să fie vorba despre această persoană care are niște mustrări de conștiință pentru faptul că la un moment dat te-a mințit, te-a păcălit cu ceva. Dacă universul vă oferă ocazia, văd, să comunicați la un moment dat și să deblocheze aici ceva pentru voi, ce se întâmplă? Cavalerul de cupe, ia câte ce frumos! Vorbe dulci, vorbe frumoase, cavalerul ăsta de cupe își urmează calea, destinul, e o cale deschisă aici, drum deschis de la unul la celălalt. Întâlnire, dar nu programată, e spontană treaba. Parcă vă întâlniți cumva la un moment dat pe același drum și cavalerul de spade, ia câtă cum treceți unul pe lângă celălalt. Unul este de cupe, unul de spade. Poate fi aici o conexiune între zodiile de apă și zodiile de aer, da? Cum ar fi o conexiune între Gemeni, Balanță, Vărsător și Rac, Pești, Scorpion, oricare din aceste zodii, dar nu neapărat. Unul este mai grăbit, unul e mai calm, mai liniștit, unul e mai romantic, mai conectat cu emoția, celălalt văd că este mai cu capul pe umeri, omul care găsește întotdeauna soluții, deschide uși, oportunități, profită de oportunități, profită de tot ce mai inteligent, mai rațional, să zic așa. Încotro va merge această discuție și am aici un as de monede. Discutați despre viitor, viitorul fiecăruia sau despre posibilul viitor împreună. Foarte interesant, asul de monede. Da? Se poate relua legătura la un moment dat, dar nu este valabil mesajul pentru toată lumea. Bun, drăguților. Și am aici un 10 de monede la capătul cărților. Interesant. Da, pentru unii dintre voi este posibil să se reia legătura, dar pentru unii. Hai să vedem ce mesaje ți-ar transmite sau ce ar vrea să spună. Ce ar vrea să spună acolo din adâncul. Da, uite, am plecat în momentul în care te-am văzut cu altcineva. De aceea spun că, dacă știi că acest mesaj sau această citire nu ți s-a potrivit pentru că văd că are legătură, atunci înseamnă că nu a fost pentru tine. Ne auzim data viitoare. Aș vrea să fac genul ăsta de citire aproape săptămânal, să vedem cum reușesc. Și poate data viitoare prinde energia ta. Dacă ți se potrivește, atunci să știi că mi-e clar aici că te consideră vinovată sau vinovat. Deci am plecat atunci când am auzit sau te-am văzut că ești cu altcineva sau există altcineva. Ok. Sau, da, s-a îndepărtat. Da, uite, mă întreb dacă ești fericit sau fericită fără mine. Dacă ești bine acolo unde ești. Vezi că e cumva mutuală treaba. Așa cum tu te întrebi de această persoană, așa și această persoană se întreabă de tine. Și ia cât aici, ce interesant, îmi pare rău că te-am mințit. Vezi? De aceea am aici 7 de spade, 7 de spade, e cartea minciunilor. Și în suflet, și în minte, tot asta are, da? Te-a mințit la un moment dat, ți-a spus ceva, a făcut ceva ce n-ar fi trebuit să facă și te-a păcălit cumva. Și acum regretă. Încă o carte și gata. Câteodată stau treaz și mă gândesc la tine. Atât de multe lucruri îmi amintesc și atât de multe lucruri îmi amintesc de noi. Foarte interesante mesajele. Deci cumva e mutuală treaba, adică dacă tu te gândești la persoana asta și ea se gândește la tine. Na, ce să zic? Ce să zic? Asta e. Bun, drăguțelor și dragii mei, așa cum am spus, voi încerca, dacă vă place și vă interesează genul ăsta de citire, voi încerca să o aduc la masa mea aproape săptămânal și să prind cât mai multe energii vreau, cât mai diverse, pentru cât mai multă lume. Bun, v-am pupăcit, aveți mare, mare grijă de voi și nu uitați până data viitoare, iubiți-vă mult și aveți grijă de voi. Numai bine! Ceau, ceau!